Dragilor, haideți să ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu ce este postul. Da? De ce Dumnezeu ne îndeamnă să postim și oare unde putem noi să ne uităm cel mai bine decât în Cuvântul lui Dumnezeu despre ceea ce este postul. Da? Este oare postul ceva obligatoriu? Este oare ceva postul care a fost odată pe vremea lui Avram, Isaac și Iacov, dar pe vremea noastră acum nu. Mâncăm mai puțin, bem cola fără zahăr, dietă și luăm burger fără calorii, nu? Haideți să vedem oare ce spune Cuvântul lui Dumnezeu despre post. Ce spune Cuvântul lui Dumnezeu despre post și dacă ne uităm în Scriptură, avem atâtea explicații despre ceea ce este postul, da? Și de ce postul este o binecuvântare pentru noi, pe plan spiritual, sufletesc, chiar și pe plan trupesc, da? Ce este postul? De multe ori încercăm, poate prin post, să ne gândim, postul este ceva prin care, de fapt, eu forțez, să spun, mâna lui Dumnezeu. Dacă eu postez, atunci Dumnezeu trebuie să mă asculte și cumva să schimbe El gândirea. Dragilor, nu este acest lucru. Postul nu înseamnă că Dumnezeu îl putem manipula cu zi de post sau 2 zile de post. În primul rând, dacă ne uităm în Scriptură, și ar vrea să ne uităm în Scriptură, da? Și spune în Isaia, postim, pentru ce să postim, dacă tu nu vezi, la ce să ne smerim sufletele noastre? Este o întrebare acolo, un text mai larg, o să-l citim, da? Dar primul lucru pentru care este postul, este faptul că prin post, noi de fapt, nu mă oprim aici, las că dau eu, îmi pare rău dacă este cam mic în spate, o să citesc de aici, este smerirea sufletului, ia? Nu știu dacă e pe germană, traducerea mea corectă, Unterwerfung der Seele, ia? Înseamnă că noi, de fapt, venim înaintea lui Dumnezeu cu inima noastră, ne smerim sufletele, da? De ce? Pentru că știm în Scriptură, spune Cuvântul lui Dumnezeu așa, că eu sunt un Dumnezeu care locuiesc unde? În locuri unde? Înalte și în sfințenie, dar sunt pe pământ cu cine? Cu cel smerit. Cu inima zdrobită, cu sufletul smerit, da? Postul are acest rol prin faptul că, de fapt, te aduce într-o postură în care Dumnezeu spune să mă uit la Florin și văd pe Florin plin de mândrie. Îl văd pe Florin plin de el. Uite cât să te pune și grumazul la el. Când se smerește, o să-l ascult altfel. Mă înțelegeți? Înseamnă, de fapt, doar că noi, ca și oameni, intrăm într-o poziție în care Dumnezeu nu că nu ne iubește, dar intrăm într-o poziție de smerire prin care, de fapt, în fața lui Dumnezeu, Dumnezeu este Cel care se coboară la noi într-un alt mod. Mă înțelegeți? Da? Și răspunde într-un alt mod. Deci, în primul rând, postul, vedem în Isaia 5:8, este, de fapt, o smerenie a sufletului. Este o poziție prin care noi intrăm într-o poziție cu Dumnezeu corectă prin faptul că noi ne smerim și nu știam ce o să citească Daniel astăzi, da? Dar ceea ce a citit acolo prin faptul că Domnul Iisus Hristos s-a smerit până la moarte de cruce pentru că apoi cine? Tatăl să-L înalțe nespus de mult, ați văzut? Dacă Domnul Iisus Hristos s-a smerit, iar Tatăl l-a înălțat, oare credeți că la noi nu este același lucru? Că Dumnezeu, dacă ne smerim, Dumnezeu este Cel care ne înalțe. Nu în sensul că ne dă poziții nu știu de care, dar de faptul că ne pune într-o poziție de autoritate, ne pune într-o poziție în care, de fapt, noi avem o putere spirituală, da? Și Dumnezeu ne ascultă rugăciunile. A doi, în Esra 8:21, o să citesc eu de aici, dar putem vedea al doilea aspect care îl avem, este postul, este pentru copii și familie. Uitați ce verset interesant spune, în Ezra 8 spune, acolo la râul Ahava am vestit un post de smerenie înaintea Dumnezeului nostru, ca să cerem de la El o călătorie fericită pentru noi, pentru copiii noștri și pentru tot ceea ce era al nostru. O călătorie fericită pentru noi, pentru copiii noștri și pentru tot ceea ce era al nostru, spune Ezra. Adică ei au zis, noi plecăm acum într-o călătorie. Și eu și tu suntem într-o călătorie cu familiile noastre, e adevărat? Călătoria vieții. Și nu este o călătorie ușoară.
Nu? Este o călătorie în care apar furtuni, apar probleme, apar gânduri, apare satana, apare firea noastră, apar lucruri foarte multe. Ei, tocmai de aceea, pentru că ei aveau această călătorie și ei, au știut, cerem un post în care ne rugăm înaintea Domnului, în care venim înaintea Domnului, în care ne smerim, spune înaintea Domnului, ca să cerem de la El o călătorie fericită pentru noi și pentru copiii noștri și pentru tot ce este al nostru. De ce este foarte bine să postești? Pentru ca să ai o călătorie fericită pentru tine, pentru copiii tăi și pentru tot ceea ce este al tău. Amin? Mulțumesc, Domnul, mă bucur că mă ascultă cineva. Fii binecuvântat mine. Mergem mai departe. Haideți să vedem ce mai este postul. Al treilea rând este foarte important să înțelegem că prin post, de fapt, noi putem să-L înduplecăm pe Dumnezeu pentru păcatul altuia. Tot în Ezra, în 10:6 spune așa. Apoi Ezra a plecat dinaintea casei lui Dumnezeu și s-a dus în odaia lui Iohan, fiul lui Eliasib. Când a intrat, n-a mâncat pâine, n-a băut apă. Pentru că era mâhnit din pricina păcatului fiilor robiei. Ezra era mâhnit din pricina păcatelor fiilor robiei. E foarte important să înțelegi că Dumnezeu te cheamă pe tine și pe mine ca să mijlocim pentru păcatele altora, pentru oamenii care sunt alții în păcat. Pe tine Dumnezeu te cheamă. Și oare ce binecuvântare să fie o mamă sau un tată care pentru copiii lor, atunci când se îndepărtează de Dumnezeu, tu să fii acolo un Ezra care stai și te rogi și postești pentru ei, așa cum a făcut și Ezra, iar Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Pentru că noi nu putem să ne păzim copiii peste tot. Îi poți spune, bă, nu te du acolo. Nu fă asta. Dar să știi că de multe ori, cel puțin în dreptul meu, am văzut că nu m-au ascultat. Și dacă mă uit eu bine, nici eu nu m-am ascultat pe tata meu. E adevărat că de multe ori nu m-am ascultat părinții. E adevărat? Și am dat cu capul. Așa-i? Și de multe ori rămân cu cuie, câteodată pe viață. Tocmai de aceea e important să ne rugăm pentru copii, să ne rugăm pentru cei care sunt în păcate, să te rogi pentru copilul altuia. Oare de câte ori, și revin cu acest exemplu, pentru că e exemplu viu din mijlocul nostru, oare de câte ori mă uit la sora Ester, de câte ori o venea să se roage pentru că alți copii altora. Unde poate, alții nici măcar nu s-au rugat pentru copiii lor în biserică. Dar au venit să se roage pentru copiii altora. Și pentru că i-au mijlocit pentru copiii altora și pentru al ei, Dumnezeu i-a întors din păcatul robiei Fiul Său. E adevărat? Amin? Pentru că așa lucrează Dumnezeu. Când tu te rogi pentru un suflet păcătos, care e în păcat, da? Nu e al tău. Dar te rogi pentru copilul altuia, postești pentru copilul altuia, atunci Dumnezeu este Cel care îți dă ție binecuvântarea. O să vedem în Matei cât de frumos spune despre Iisus Hristos, despre post, spune, atunci Tatăl din ascuns vă va răsplăti. Amin? Adică Tatăl îți răsplătește ție când tu te rogi pentru altcineva, Dumnezeu lucrează în tine și în familia ta. Asta vedem în Ezra. Deci, post pentru păcatul altora, Dumnezeu este Cel care lucrează. Mergem mai departe și vedem acum în Estera. Țineți minte pe Estera, da, care ajunge, poporul ajunge ca să fie nimicit și singura șansă ca poporul să scape de această nimicire care urma ca să se întâmple, era ca ea să meargă la rege, la împărat. Însă în momentul în care tu mergeai la rege și la împărat și nu aveai o întâlnire programată dinainte, în momentul în care te vedea de departe, putea să te trimite direct la moarte. Și ea știa lucrul acesta și spune următorul lucru, da? Spune așa, mereu și la rugăciune pentru popor, pentru biserică să roagă. Spune așa, du-te, spune, strânge pe toți iudeii care se află în Susa și postiți pentru mine, fără să mâncați și nici să beți 3 zile, nici noaptea, nici ziua. Și eu voi posti odată cu slujnicele mele, voi intra la împărat, în ciuda legii. Și dacă va fi să pierd, voi pieri. Rugăciune pentru biserică. Spune, du-te voi și postiți, strânge pe toți iudei, strânge biserica și roagă-te. Roagă-te pentru ca eu să mă duc acolo în spărtură la împărat și să această poruncă prin care erau toți iudeii nimiciți să fie oprită. Iar Dumnezeu și ce a făcut? A ascultat această rugăciune. Și a salvat poporul evreu de la pieire. Pentru că a fost acolo cineva, da? O tânără a fost care a stat în spărtură și a avut așa să lumine, spune, du-te și spune la toți să postească.
Pentru că eu mă duc la împărat, îmi dau bun viața înaintea Domnului dacă vreau, dar rugați-vă Domnului ca eu să reușesc să-l înduplec pe împărat. Și acest post care a fost făcut pentru această tânără și ea cu slujnicele ei a postit și poporul întreg. A făcut, dragilor, ca Dumnezeu să se îndure de poporul acesta. Amin? Și prin ea să se îndure și de noi. Că Iisus Hristos s-a născut din poporul evreu. Da? Pentru că a fost poporul ales. Da? Dar ce mai este postul în Scriptură și aș vrea aceste versete să le punem și pentru noi. Postul în Scriptură este și pentru mulțumire de la ce ai de la Domnul. Amin. Mulțumire pentru ceea ce ai de la Domnul. În Judecători 20:26 spune așa: toți copiii lui Israel și tot poporul s-au suit și au venit la Betel, au plâns și au rămas acolo înaintea Domnului, au postit în ziua aceea până seara și au dus arte de tot și jertfe de mulțumire înaintea Domnului. Postul te ajută să revii cu picioarele pe pământ. Momentul în care începi să zbori, băi, ce serviciu bun am eu, ce frumoasă sunt. Câți bani am eu în cont, n-au nici bunii niciodată, bunicii mei, tot neamul ca mine. Ce mașină am eu, ce haine am eu. Ce soț, ce soție, ce copii, ce părinți, unde trăiesc eu. Există riscul să o iei așa în sus. Să treci și de Satana și să te mândrești. Postul te păzește de mândrie. M-ați înțeles? Dumnezeu nu că vrea să-ți ia lucrurile acelea, vrea să ți le lase, dar să nu uiți din mâna cui vin. Amin? Amin. Nu cred că unul s-a trezit dimineața și a spus: acum îmi dau play la inimă să pornească. Nu. Cine ți-a dat Dumnezeu dimineața respirația? Cine a deschis ochii dimineața? Dumnezeu. Cine a făcut grijă ca inima ta să bată azi noapte, ca plămânii tăi să respire azi noapte cu frecvența care trebuie? Da? Cine s-a îngrijit cu aceasta? Dumnezeu. Tot ce avem e din mâna Lui. Absolut toate lucrurile. Orice lucru bun care îl ai e de la Dumnezeu. Da? Ceea ce ai rău în viața ta sau păța, ori de la Satana, ori de la lume, ori de la noi. Dar Dumnezeu spune: nu uita cine este dătătorul. Amin? Nu uita, nu te uita doar la da. Dacă Dumnezeu, dacă eu îi dau ceva acum la fratele Vali sau la Luca și dau ceva și el se uită doar la ce am dat, e o problemă. Dumnezeu spune: cine ți-a dat lucrul acesta? Eu ți l-am dat. Adică Dumnezeu. Postul ne ajută să rămânem smeriți. Amin? Postul ne ajută să rămânem echilibrați spiritual atunci când lucrurile merg bine. O să vedem că e important și când mereu se postești. Dar de multe ori, credeți-mă, legătura cu Dumnezeu, să știți că oamenii nu o pierd de obicei când le merge rău. Nu. Știți că nu o pierd oamenii? Când le mere bine. Israelul, când au avut nevoie și n-aveau nimica, venea mana din cer, veneau prepelițele. Dar când au intrat în țara Canaan și au văzut acolo strucurile aia, cum ziceau, pe par, și curgea lapte și miere, aveau de toate, ce-o zis Dumnezeu? Te-ai îngrășat, Israele, spiritual se referea. Ți-ai înțepenit grumazul, Israele. Amin? Adu-ți aminte, Israele. Adu-ți aminte, Israele, de unde ai plecat, Israele. Adu-ți aminte de unde ai plecat, din satul acela în care nu aveai nimic, Dumnezeu te-a adus aici și m-a adus aici, pe fiecare. Să nu uităm de acolo de unde am plecat când am venit în Germania și am devenit bogați, între ghilimele, da? Dar ne ducem mai bine ca România de unde am plecat. De unde am plecat? Da? Important este, dragilor, să fim oameni mulțumitori, iar postul ne ajută la acest lucru. Hai să mergem mai departe. Postul este împotriva fricii și nesiguranței. Dacă ne uităm tot în Scriptură, o să vedem în 2 Cronici 20:3, spune așa: în spaima sa, adică în frica sa, în spaima sa, Iosafat și-a îndreptat fata să-L caute pe Domnul și a vestit un post pentru tot Iuda. În momentul în care ai spaimă, în momentul în care ai nesiguranță, în momentul în care ai frică, în momentul în care știi ce se duce ziua de mâine, da? În momentul acela, ceea ce poți tu să faci, să te postezi, să te rogi. Pentru că nu ai multe variante, da? Nu ai multe variante.
Întotdeauna când îl cauți pe Dumnezeu în rugăciune și în post. Da? Da? Dumnezeu este Cel care aceste frici ți le dă la o parte și știți de ce? Nu neapărat că pleacă Goliat din viața ta. Motivul la care ți-e frică. Nu neapărat că Satana care urlă ca un leu îți pleacă a doua zi. Dar știți că îți dai seama. Prin post îți dai seama cine-i Tatăl tău. Amin? Amin? Prin post îți dai seama că nu cel care e lângă tine, diavolul care urlă acolo, cum spunea Bonche, zice, diavolul e un șoarece cu microfon. Cu megafon, un microfon. Șoarece cu megafon. Adică el ce face? Strigă, să te spăimânte, să te sperie, da? Ei, când stai lângă Domnul, în spaima ta, în frica ta, în nesiguranța ta, se deschid ochii inimii, ai credințe și te uiți și zici, păi lângă mine e Domnul. Amin? Amin? Amin. Dacă mergi în safari, dacă mergi în Africa, în junglă, da? Și mergi acolo singur și te trezești acolo și auzi hienele, auzi apoi cum urlă pe acolo tot felul de vieți. Și la un moment dat îți dai seama că lângă tine tu ai un leu. Tu ești prieten cu un leu. Leu e prieten, n-ai venit cu chihuahua în safari, ai venit cu leu. Tu ai un leu prieten. Și ăla e regele din junglă. Ți-e mai frică? Păi nu, că nimeni se apropie de tine. Înțelegi? Prin post îți dai seama, de fapt, cine este Domnul vieții tale. Amin? Amin. Nu că se rezolvă problema și pleacă Satana cu megafonul. Nu, dar îți dai seama, de fapt, cine este cel atotputernic. Amin? Amin? Doamne, deschide ochii să vadă ceea ce este în prejurul nostru. Da? Uitați-vă acolo la Elisei, da? Când spune că a văzut munții înconjurați de care de foc. Adică ne dăm seama de atâtea ori că suntem în fricile noastre, suntem în spaimele noastre, suntem în neputințele noastre, pentru că nu-L cunoaștem pe Domnul cu adevărat. Iar Dumnezeu vrea să-L cunoaștem mai bine. Hai să mergem mai departe, da? Mai este un verset care ne vorbește despre puterea lui Dumnezeu, Matei 17:21, și acesta este biruință în lupta spirituală. În Matei 17:21. Biruință în lupta spirituală. Iisus Hristos merge cu apostolii pe munte, da? Cu apostolii și cu Petru, cu Iacov, cu Ioan și ceilalți rămân în vale. Acolo vine un tată care avea un copil lunatic, un copil care era posedat de un demon. Și când ajunge acolo, vin și ucenicii, vine și tatăl acesta și spune, uite, zice, nu știu ce să facem, deși erau oameni experimentați, spune, n-am reușit să scoatem demonul, dracul din copilul acesta. Și știți ce spune Iisus Hristos? Acest soi de draci, acest mod, acești fel de draci, să zic, nu iasă afară decât cu rugăciune și cu post. Să înțelegem un lucru, că în împărăția întunericului, a diavolului, da? Că este împărăția lui Dumnezeu, unde sunt arhanghelii, serafimii, sunt îngerii, da? Suntem noi, copiii lui Dumnezeu, dar este împărăția întunericului, unde sunt căpetenile, sunt stăpânirile, sunt domniile celui rău, ale diavolului, demonii care sunt căzuți odată cu el pe pământ. Ei sunt într-o anumită ierarhie, adică sunt și acolo demoni care sunt mai slabi, da? Da? Spiritual, ei nu au atâta putere. Dar sunt și demoni care sunt foarte puternici. Ați înțeles? Ei, tu când mergi ca să te lupți cu un luptător, da? Una e să te bați cu cineva care poate n-are experiență și e slab și nu știe nimic, sau altcineva care este antrenat, care este foarte puternic. Există și demoni care sunt foarte puternici. O paranteză, demonii cei mai puternici, spune Iuda, sunt în adâncimile pământului legați. Sunt îngeri atât de puternici, spune Scriptura, care atunci când au căzut pământ, Dumnezeu a avut grijă să-i lege în adâncimile pământului, pentru că erau prea puternici pentru noi. Ar fi distrus pământul poate într-o zi, două. Aceea a legat Dumnezeu. El a lăsat doar pe cei care sunt mai de biruit cu noi, împreună cu El. Dar acest soi de dragi iasă prin rugăciune și prin post. De aceea postul, mai ales dacă știi că tu sau cineva este posedat de un demon, poate să fie demon de tot felul, patimile acestea care sunt atâta de drăcești, încearcă întotdeauna să te roagă să și postești. Pentru că postul te duce într-o dimensiune, spune Iisus Hristos, în care
poți să birui astfel de demoni. Deci, biruință în lupta spirituală. Mai găsim apoi, aici deja suntem în Noul Testament, da? Deci aici intrăm în Noul Testament, că de mult o să zici, măi frate, asta Vechiul Testament. Nu. În Noul Testament mai găsim faptul că biserica postea în momentul în care alegeau slujitorii biserică. Spune în Fapte 17 cu 21, spune, pe când îi slujau Domnului și posteau, Duhul Sfânt a zis, puneți-mi deoparte pe Barnaba, pe Saul, pentru lucrarea pe care i-am chemat. Apoi spune, tot în Fapte spune, au rânduit prezbiteri în fiecare biserică și după ce s-au rugat și au postit, i-au încredințat în mâna Domnului în care crezuseră. Deci postul este cel care, biserica când postește, da? Dumnezeu dă călăuzire asupra slujitorilor, da? Dumnezeu pune, Duhul Sfânt alege slujitori, Duhul Sfânt îi echipează, Duhul Sfânt se îngrijește de cei care fac orice fel de slujire în biserică. Nu e doar de presbiteri aici, da? De orice slujire. De aceea, o biserică care postește este o biserică care are și slujitori spirituali, maturi. Amin? În care biserica e condusă într-un mod cum vrea Domnul. Mai mergem tot în Noul Testament și mai vedem un lucru în 2 Corinteni 11, faptul că postul este o îndeletnicire, un obicei, eine Gewohnheit. Spune Pavel, ține minte, zice, iar atunci a soț și soție, dacă, zice, să nu vă lipsiți unul pe altul, da, de trupul lui, doar în momentul în care, când vă îndeletniciți cu postul și cu rugăciunea, da? Deci, a îndeletnici înseamnă un obicei, da? Adică nu postești doar când ai examen. Sau să mă însor cu A sau cu B. Da? Doamne, descoperă cu cine să mă... E bine și să știți că e bine să ai și călăuzirea să te postești, da? Numai să faci Domnul, să rămâi căsătorit cu Domnul sau căsătorită și după aia să vezi cu A sau cu B, da? Dar postul era un obicei, dragilor, în rândul lor. Era un obicei. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne facă să avem acest obicei fiecare. Și ca biserică, dar și ca fiecare. Și ultimul lucru care ar vrea ca să îl vedem, dragilor, este faptul că postul, atenție mare, aduce bucurie și voioșie. Amin. Frate Florile, cum poți să spui lucrul ăsta că postul e bucurie și voioșie? Când postesc, e negru totul. Da? Fac o paranteză, acum vreo câțiva ani, nu-i persoană aici în față, dar nu știu cum am vorbit de post, că copiii, deși nu vorbim copii de post, dar erau la noi acasă și la un moment dat îmi spune, zice, băi, dar tu ce, cu postul, ce, zice, dar cum e postul? Tu ce crezi tu că e postul? Ce faci când postezi, zice? Am întrebat eu, și îmi zice, suntem nervoși. De unde? Am văzut, zice, tata când postește e nervos. Asta era, da, o rezultat al postului. Dar eu normal că ești mai nervos, pentru că el, corpul nu mai reacționează cum trebuie, dar trebuie văzut că, și o să citim acum ceea ce spune în Zaharia 8:19. Așa vorbește Domnul știrilor. Postul din luna 4-a, postul din luna 5-a, postul din luna 7-a și postul din luna 10-a se vor preface pentru casa lui Iuda în zile de veselie și de bucurie, în sărbători de voioșie. Amin? Asta are postul rolul. Postul nu-i doar ca într-o zi să fii acolo la pământ și supărat și să cânți, ai milă de mine. Da, dar după acea zi de post și se întâmplă cu tine. În momentul în care ajungi să experimentezi prezența Domnului, în care simți pe Domnul aproape. În care îți dai seama cine e Domnul tău, că este împăratul Universului, nu al Pământului. În momentul în care îți dai seama de dragostea lui Dumnezeu, pentru că dai la o parte norii ăia de îndoială, dai la o parte tot praful ăla care de îndoială, care ți se pune peste mintea ta și vezi măreția Domnului, da? În momentul acela când vezi fața Lui, începe să-ți lumineze fața ta. Amin? Amin. Când s-a coborât Moise de pe munte după 40 de zile de post și de rugăciune, ce-a spus? Zice, da, puneți o maramă peste față, Moise zice.
Când ne vorbești, că ne orbești, zice. De ce? Păi, dar Moise l-a văzut pe Domnul, dragilor. Amin? O stat 4 ore în prezența, de zile în prezența Domnului. Când stai în prezența Domnului, da? Dumnezeu este Cel care îți mișcă inima, îți transformă fața, îți mărește credința. Amin? Începi să prinzi puterea aceea spirituală pentru că dai jos lanțurile acestea ale trupului, ale sufletului, oboseala aceasta. Da, este o zi, 2, 3 sau cât de bine cum postești, dar îți grele. Dar apoi vine biruința. Amin? Vine apoi prezența Domnului. Haideți să mergem acum în Scriptură, dar înainte să mergem mai departe, aș vrea să vedem cum postim. Aș vrea să ne uităm și la partea trupească. Da? Ați văzut că în ziar ăștia acum peste tot vedetele zice post. Ați văzut? Se postește cursuri despre post. S-a trezit și lumea că postul este foarte bun pentru trup, că Dumnezeu a avut grijă de asta, să știți. El nu ne pune să postim doar ca să suferim. Nu. Uitați. Câteva lucruri care sunt în trupul nostru, se întâmplă în trupul nostru. Ok. Postul. Beneficii fizice. Detoxifiere și regenerarea organismului. Reducerea inflamațiilor din organism. Controlul greutății. Deschid o paranteză și o închid repede. Da? Dacă e sănătos. Mă refer dacă e sănătos, da? Nu vreau să simt de nimeni jignit. Dar nu poți să cântărești 178 de kg și să spui, așa vorbește Duhul Sfânt. Undeva mie îmi dă cu virgulă. Nu vreau să jignesc pe nimeni. Dar normal, dacă tu ești un om care ai rodă Duhului Sfânt, pe infirmierul trebuie să facă parte din asta cu acestea. E adevărat? Nu? Înseamnă că postul trebuie să te înădișezi cu postul. Păi spun, dacă te infirmezi, te înădișezi cu postul, nu e cum să ai 178 de kg. Nu vreau să jignesc pe nimeni, închid paranteza, dar este un mod de gândire, ok? Este un mod în care trebuie să ne gândim. Acum nu vreau să exagerăm lucrul acesta, repet, pentru ce e sănătos, da? Dar este un mod în care îți pui câteva întrebări. Sănătatea cardiovasculară, da? La fel. La 178 de kg, când pleacă sângele de aici, ajunge poi mâine jos, da? Trebuie să meargă tot corpul, da? Ei, contează inima ta, sufletul, trupul tău, este altfel. Și întărirea sistemului imunitar. Astea sunt lucruri pentru că în momentul acela corpul are timpul său de curățire. Amin? Fiindcă sistemul digestiv este nefuncțional și el consumă foarte mult din energia noastră, corpul are timp să se ocupe, să se lupte cu ceea ce este partea aceasta a microbilor, a tot felul de bacterii. Deci corpul tău devine mai puternic. Nu mori. Te doare capul. Nu mori. Nu mori imediat durere de cap într-o zi de post. Să știți, da? De obicei, dacă se moare de la mâncare, da? Rămâi de la îmbuibare. Hai să mergem acum însă în Cuvântul lui Dumnezeu. Deci am văzut, dragilor, pe scurt, hai să nu uităm doar aceste puncte înainte să mergem, să vedem cum să postim. Ce spune Cuvântul Domnului despre post. Spune așa. Deci am văzut, nu acest versetele, este o smerire a sufletului, o apropiere de Dumnezeu. Postim pentru copii, familie, pentru cei al nostru, pentru a avea o călătorie fericită în viața aceasta. Postim pentru păcatul altora, inclusiv al celor copilor noștri sau celor dragi, sau altora ca Dumnezeu să lucreze la ei și ne răspătește și pe noi. Ne rugăm pentru popor, pentru biserică, da? În momentul în care postești, mă fac o paranteză. Crede-mă, dacă cârtești de biserică, îți dau un sfat, după ce ai luat o zi de post măcar pentru biserică și te-ai rugat pentru slujitor, pentru biserică, pentru tot, o să gândești altfel. Credeți-mă. Pentru că în momentul în care postești pentru biserică, Dumnezeu îți descoperă că biserica este a Lui, este trupul Lui și te cheamă să faci parte din acest trup. Amin? Te face ca să pui, uite, slujiți cu slujitorii, cu slujicele mele, slujiți acolo toți iudeii, hai să ne strângem împreună. Este vorba despre părtășie, este vorba despre lucrurile împreună, da? Întotdeauna postul te apropie, nu doar de Dumnezeu, dar și de frați. Apoi, mulțumire pentru ceea ce ai de la Domnul. Amin? Întotdeauna după un post devii mai mulțumitor. Luptă împotriva fricii, nesiguranței, biruință, lupta spirituală, alegerea slujitorilor, obicei și postul aduce bucurie și voioșie. Amin? Amin. Așa este, să știți, chiar dacă noi nu credem, dar cuvântul Domnului se împlinește întotdeauna. Haideți să mergem, dragilor, acum în continuare și să vedem
ce este postul, cum să postim. Da? În Scriptură găsim mai multe feluri de post. Da? Deci, este post de o zi, este post de 3 zile, este post de 21 de zile, postul lui Daniel, postul vegetal, este postul de 40 de zile, Iisus Hristos, Moise și Ilie, care au postit, da? Aceste posturi însă se fac cu multă înțelepciune, dar nu trebuie. Dacă tot vrei să postești 40 sau 21 de zile, ia-o încet. Ia-o cu zi, ia-o cu 3, ia-o cu 7, du la 40 de zile, că poate la 21 de zile veni să ne rugăm pentru tine, da? Deci, ia-o încet. Dar important este ca să începi. Apoi, postul poate să fie un post negru. Deci, nu mănânci și nu bei. Da? Nu mănânci și nu bei. Este varianta în care poți să mănânci, să bei apă, dar poți ca să nu mănânci. Da? Sau mai este postul vegetal, da? Care la fel, mai ales pentru persoane care poate au trupește, nu pot să-l ducă pe celălalt, pe perioadă mai lungă deci poate pe mai multe zile, nu faci o zi, mă zici, azi nu mânc carne. Da? Sau nu mă la amiaz, mâine mai de seară carne. Da? De seară fac un Schweinhaxen, dacă mă nu mănânc decât salată. Da? Nu așa. Ei mai multe zile la rând, da? Că se vezi că acest post vegetal este cel care te ajută și este cel care Dumnezeu îți răsplătește. Da? O să mai mergem să mai vorbim despre post, ca și perioadă de post. O zi, când vedem o zi, de obicei se face de la răsăritul soarelui până la apusul soarelui. Sau poți să începi și de seară, cam așa este o zi. Dar încă ceva. Dacă tu postești jumătate de zi, 2, hai până la 12, da? Până la poate mai lung. E foarte bine. Încă să înțelegem un lucru. Spune Iisus Hristos că atunci când postim, Tatăl ne răsplătește. Cine postește 3 zile, primește răsplata pentru 3 zile. Cine postește o zi, primește pentru o zi. Cine postește 6 ore, 8 ore, primește pentru 6 ore. M-ați înțeles? Nu trebuie să judeci pe nimeni, eu am postit 3 zile, tu numai 7 ore, dar postește, începe lucrul acesta ca să postești. Hai să vedem însă cum să spune cuvântul Domnului să postim. În primul rând, când știi că postești, da, îți pui o zi dinainte în post. Noi mâine postezi, te pregătești psihic, ok? Nu fizic. Adică nu începe acum, dacă știi că tu mâine postezi, băi, azi până la ora 12, fără 2 minute, mănânc și îmi fac aici Schweinhaxen cu mici, da, cu de toate, și mă curc așa pe spate, că nu mai pot să mă curc, da? Nu. Dar te pregătești mental. Adică și, măi, am să postez în ziua respectivă. Contează foarte mult de faptul cum te pui în pat seara, da? Și cum te trezi dimineața, da? Nu lăsa faptul, băi, astăzi, cred că postez astăzi. Nu, de seara. Băi, sau marți, miercuri, joi, postez, da? Dar ce important este atunci când postești, să-ți pregătești inima. Și te rog să pui acum, adică am gătat aici, Isaia 58, de la 1 la 11. E foarte important să înțelegem în ziua când postim, sau când ne apropiem de Domnul în post, e foarte important modul în care inima noastră arată. Da? Spune așa: strigă în gura mare, nu te opri, înalță-ți glasul ca o trâmbiță și vestește poporului meu nelegiuirile lui, casei lui Iacov, păcatele ei. În toate zilele mă întreabă și vor să afle căile mele. Vedeți? Ei posteau. O să vedem, da? Vor să afle căile mele. Ca un neam care ar fi făptuit neprihănirea și n-ar fi părăsit legea Dumnezeului său, în cer hotărâri drepte, doresc să se apropie de Dumnezeu. Ei doreau să apropie. Spune așa: la ce ne folosește să postim? Problema era că ei posteau și Domnul nu ne asculta. Deci, la ce ne folosește să postim, zic ei, dacă tu nu vezi? La ce să ne chinui sufletul dacă tu nu ții seama de lucrul acesta? Pentru că, zice Domnul, în ziua postului vostru vă lăsați în voia părinilor voastre și asupriți pe simbriașii voștri. Iată, postiți ca să vă ciorovăiți și ca să vă certați. Ca să batem un cu pumnul. Nu postiți când cere ziua aceea ca să vi se audă stilul de sus. Rămâi puțin la peste tot să ai. Deci când postești, da? De obicei ești mai nervos sau nu mai nervos. E adevărat sau nu mai eu? Iar mă pocăiesc sigur. Da? Ei, nu poți să fii un om care postește și... Păziți-vă că mama e în postul. Fugiți toți, ascultați-vă, ca strâncile peste noi în casă. Sau tata, da? Nu te expune, dacă tu știi că ești în post, nu încerca în ziua respectivă să rezolvi problemele familiei de pe anul 2026.
lasă-o astăzi, da? Încearcă să te retragi, da? Dacă totuși ai greșit și ți-a scăpat un strigăt, o iuțime, o mânie, pocăiește-te repede. Nu spui, acum, dacă nu mai țin post, acum dacă tot, acum țin mai departe, că țin pe mine post, mă pocăiește de seara. Nu! Du-te și cere iertare, zic, uite-te, iartă-mă. Mă cer iertare, da? Ok? Dacă ai greșit și ai țipat în casă. Mai departe, spune așa, în 5. Oare acesta se poate plăcu mie să-și chinuiască omul sufletul o zi, să-și plece capul ca un pipiric și să se culce pe sac și cenușă? Aceasta numești tu post și zi plăcută Domnului? Iată postul plăcut mie. Dezleagă lanțurile răutății, deznoagă legăturile robiei, dă drumul celor asupriți și rupe orice fel de juc. Rămâne puțin aici. Dezleagă lanțurile răutății, deznoagă legăturile robiei. Aici se referă la faptul când tu ai inimi, oameni care nu ierți în inima ta. Suflete care ți-au greșit într-un motiv sau altul, iar tu nu ierți în inima ta. Și Dumnezeu compară această neiertare cu faptul că tu ești cel legat cu niște lanțuri, nu persoana respectivă, da? Tu ești cel care ești legat cu lanț al robiei, de fapt, ești prins într-un juc cu persoana respectivă, nu o lași, nu-i dai libertate, nu poți să o ierți. Și tu crezi că ești liber și spui, nu mai vreau să am de face cu ea. Dar, de fapt, tu spiritual ești într-un juc, tu nu poți. Tu nu poți să mergi liber, pentru că persoana care tu n-ai iertat, tu stă în juc cu tine. Ați văzut într-un juc cu stau două animale? Nu poți ca să facă stânga ce face dreapta. Tocmai de aceea, scopul tău, dragul meu și draga mea, este ca tu să rupi această lanță a răutății, da? Și să spui, Doamne, uite, doresc să-mi cer tare, Doamne, vreau tare, Doamne, să iert, să eliberez, ajută-mă, Doamne. Și te rogi pentru persoana respectivă, Doamne, binecuvintează, Doamne, binecuvintează, Doamne, nu se rupe lanțul. Că dacă ai greșit în fața persoanei respective, mergi și ceri iertare între patru ochi. Amin? Și nu cu expresie genul, dacă cumva ți-am greșit, dar tu știi că ai greșit. Mai pune dacă și parcă. Iartă-mă. Amin? Sincer, pentru Dumnezeu te vede după aia. După aia nu ascultă Dumnezeu rugăciunea. Mergem mai departe. Ești pe orice fel de juc, împarte spâinea cu cel flământ, adu-n casa ta pe nenorociți fără adăpost, dacă vezi pe un om gol, acoperă-l și nu întoarce spatele semnului tău. Oprește puțin aici. E foarte important și când postești, să fii atent și la partea aceasta, cum dai tu celui lipsit. Cum ajuți pe oamenii care sunt în nevoie. Mai departe, în 8, atunci lumina ta va răsări ca zorile și vindecarea ta va încolți repede. Neprihănirea ta va merge înainte și slava Domnului te va însoți. Atunci tu vei chema și Domnul va răspunde, vei striga și El va zice, iată-mă, dacă vei îndepărta jugul din mijlocul tău, amenințările cu degetul și vorbele de ocară, dacă vei da mâncarea ta celui flământ, atenție, dacă vei sătura sufletul lipsit, ziceam sufletul lipsit, sunt oameni lângă tine care au nevoie de o vorbă bună, de încurajare, de speranță, de un ajutor, nu neapărat mâncare, care ai persoane înainte. Ia-ți timp din timpul tău, ia 24 de ore și du-te și stai de vorbă cu un suflet care are nevoie de tine. Asta înseamnă, da? Satură sufletul lipsit, oameni care au nevoie de tine, da? Poți spui, dar nu am timp. Dă sufletului lipsit. Și Dumnezeu spune mai departe, atunci lumina ta va răsări peste întunecime și întunericul tău va fi ca ziua în amiaza mare. Domnul te va călăuzi neîncetat, îți va sătura sufletul chiar în locuri fără apă și va da din nou putere mădularilor tale. Vei fi ca o grădină bine udată, ca un izvor ale cărui ape nu seacă. Lăudat să fie Domnul. Astea sunt făgăduințele Domnului. Las puțin versetul ăsta. Sunt făgăduințele Domnului atunci când noi ne rugăm, când postim, când ne curățim inima înaintea lui Dumnezeu, când iertăm pe cei care i-am prins în jucurile noastre, chiar dacă i-au greșit. Aici nu contează. Pentru că Dumnezeu spune și tu ai greșit față de mine. Tu m-ai pus pe Golgota prin păcatele tale. Eu m-am pus acolo și m-am smerit. Smerește-te și tu și altul pe persoana respectivă. Nu că merită, ci pentru că eu te-am iertat pe tine. Da? Când vei face lucrul acesta, sufletul tău va fi liber. Când vei da pâinea ta celui flământ, când vei da timpul tău sufletului care are nevoie și să fie săturat, Dumnezeu îți face această promisiune că te va călăuzi neîncetat. Că îți va sătura sufletul tău. Când tu îl saturi pe altul, Dumnezeu satură sufletul tău. Că în locuri fără apă, adică fără speranță, îți va da putere mădularilor tale când tu nu ai putere. Și vei fi ca o grădină bine udată, ca un izvor al cărei ape nu seacă. Lăudat să fie Domnul. Asta e voie, asta e bucuria Domnului. Atunci când postești, când te rogi, când ai o atitudine în fața lui Dumnezeu, care
ca Dumnezeu, ca strigătul tău spiritual să ajungă la Domnul. Amin? Domnul să ne ajute și să împlinim aceste lucruri. Și avea acum ultimul lucru care vreau să-l atingem, să mergem concret în câțiva pași despre cum să postim. Hai să mergem în Matei 6, trebuie să pui tu Edi acolo, Matei 6, să ne uităm în câteva versete. Domnul Iisus Hristos ce spune? Matei 6 de la 16 până la 18. Și mergem așa, mergem pe rând pe rând. Spune așa, când postiți, să nu vă luați o înfățișare posomorâtă ca fățarnicii care stucesc fețele, ca să arate oamenii că postesc. Adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Hai să mergem la aceste cuvinte. Dragilor, postul nu este o poruncă. Atenție mare. Dumnezeu nu spune nu-ți poruncește să postești. Nu. Dar postul este cel care îți dă putere să rămâi aproape de Domnul, să rămâi smerit și să știi că Dumnezeu cum postești și atitudinea inimii ok, să duci să ascultă rugăciunile. Amin? Este la fel cum spune Iisus Hristos, spune în Ghețimani, vegheați și rugați-vă ca să nu cădeți în ispită. Amin? Dumnezeu spune să veghezi. Îți dă sfatul acesta. Pentru că El știa că o să cadă dacă nu se roagă El însuși El. Da? Sunt lucruri care Dumnezeu ne îndeamnă să le facem. Nu-ți porunci. Dar știm că prin aceste lucruri ne păstrăm inima lângă Dumnezeu. Da? Tocmai de aceea când cineva postește sau nu postește, nu condamnă. Da? Dacă cineva dă o zi, o consideră specială, pentru Domnul e treaba lui, altul e treaba lui, când și cum. Nu este o poruncă, dar este ceea ce Scriptura și Dumnezeu ne îndeamnă. Amin? Este ceea ce Iisus Hristos, înainte să plece în lucrare, a făcut și a postit. Deci, tocmai de aceea, e important să înțelegem că postul nu este o poruncă, dar trebuie făcut. Apoi spune, să nu vă luați o înfățișare posomorâtă ca fățarnicii, spune, care stucesc fețele ca să se arate oamenii că postesc. Ce făceau ei? Ei, când posteau, da, fața lor care era poate până în sus, până în jos, așa ca la alea de pe WhatsApp, emoji ăla, da? Supărați, da? În ziua aceea stăteau, deci se vedeau de la opoși, cum spunem noi, că postesc oamenii respectiv. Da? Asta este fățărnicie. Uite ce spune, pune în 7 și spune, ci tu când postești, unge-ți capul și spală-ți fața. Da? Adică, tu când postești trebuie să ai o atitudine, da? În care nu trebuie să spui la toată lumea din jur, sau toți că tu postezi, sau să-ți iei această răsplată. Da? Nu trebuie să mergi nepieptănat la lucru. Nu trebuie să nu te speli pe față. Da? Sau să ai grijă de tine. Nu. Tu trebuie să faci acest post, da? Cu o atitudine, și atenție mare, cu o atitudine a bucuriei. Eu știu că lucrul acesta e ciudat. Cum să postim să fim bucuroși? Dar zicem, Doamne, eu vreau să mă apropii de Tine astăzi. Amin? Eu vreau, Doamne, ca să stau, să simt prezența Ta, să fiu în prezența Ta. Amin? Tocmai de aceea și când postești, da? Ridică-te din pat cu aceea și spune, Doamne, vreau să mă apropii de Tine. Vreau, Doamne, ca să văd fața Ta mai clară azi, Doamne. Vreau să mi-ascult rugăciunea astăzi altfel. Amin? Să fii îmbărbătat, să fii într-un... Nu trebuie acum să ai tu picior pe picior că postești, da? Nu, asta e tot fățărnicie. Dar să ai o atitudine aceea, Doamne, vreau să mă apropii de Tine. Amin? Mă întâlnesc cu Domnul, mă întâlnesc cu Tatăl meu. Da? Dacă cineva te întreabă, te vede că te cheamă la masă, hai să mânci și tu cu noi. Nu trebuie să-i spui, nu mi-e foame. Nu trebuie să-i spui, nu doare burta. Nu. Îi spui, astăzi nu mănânc acum. Nu mănânc. Dacă te întreabă a doua oră ce-i cu tine, îi spui, uite-te, eu postesc astăzi. Absolut ok. Absolut ok. Eu postesc astăzi. Da? E un adevăr. Eu postez. Este și postul care nu trebuie să-l faci cu trâmbița, dar este și Scriptură, ceea ce facem și noi afară, pe aceste liste, este din Ioel, vedem, da? În Împărat, zice, au vestit un post pentru toată adunarea. Adică sunt momente în care se adunau, poporul vestea un post pentru toată lumea. Acolo nu trebuie să te mai ascunzi sau să nu scrii numele pe listă. Nu. Acolo este un post în care este un post public. Dar ce care îl faci tu, e bine să-l faci tu doar tu cu Domnul, da? Pune și 18, ci tu, ca să te arăți că postești nu oamenilor, ci Tatălui tău care este în ascuns și Tatăl tău care vede în
ascuns îți va răsplăti. Deci scopul tău este ca tu să intri în legătură cu Tatăl în ascuns și Tatăl în ascuns îl răsplătește dându-ți toate acele binecuvântări care le-am văzut mai înainte cu albastru sau cu verde. Câteva sfaturi practice, da? Întotdeauna când postești, da? Trebuie să te rogi și să stai în prezența Domnului. Mai mult decât în altă zi. Dacă tu postești și nu mănânci, dar nu te rogi mai mult decât într-o altă zi normală, ai făcut o dietă. E bună și aia, nu? E bine. Dar nu e altceva. Întotdeauna o zi de post trebuie să te diferențieze de o altă zi prin faptul că te rogi și să ai mai multă scriptură cu Domnul. Pentru ca să te apropii de el. Da? Întotdeauna o zi de post o încep poate altfel. Știu că trebuie să mergem la lucru și asta, dar tot mai de aceea, în ziua de post, de exemplu, poate trezești puțin mai devreme să ai timp să stai cu Domnul. La amiază, da? Nu trebuie să mergi poate cu toată lumea unde merg ei. Poți să-ți iei poate ceva deoparte, o sticlă cu apă, dacă postești cu apă, să mergi undeva afară, nu știu, în curtea întreprinderii sau unde mergi afară să te plimbi sau unde ăsta, și acolo să-ți iei poate telefonul fără internet, sau mă rog, cu internet numai să vezi ce e pe Biblie și să te rogi, să te închini Domnului în Duhul tău. Da? Este o zi altfel, este o zi în care tu stai mai mult cu Domnul decât într-o altă zi normală. E foarte important lucrul acesta. De multe ori mi se întâmpla, mărturisesc, încât mă apucat să postez, mă uitam la lucru și mă luau una și alta și mă trezeam la ora 12:01, zic, băi, ce-am postit eu astăzi, da? Păi mă gândeam la asta cu Domnul deloc, că probabil. Sau, atenție, mai ales tinerii și nu numai, postești și te trezești la ora 12:45. Și zic, băi, până la 2 mai postez, după aia mănânc. Zic, Doamne, ce bine am postit. Ce bine mă simt acum. Asta nu-i post, dragilor. Ăsta-i somn, da? Deci trebuie să fii și treaz, da? Nu așa că da? Deci, întotdeauna când postim, nu social media, telefonul, da? În ziua în care postești, nu stai pe Facebook, pe YouTube doar dacă asculți cântări, sau, mă rog, predici dacă poți, dar nu stai pe... Eu, de exemplu, când postez, nu accesez Facebook-ul deloc, îmi pun de multe ori pe offline și mesajele, internetul poate, sau pe niște da? Pentru că nu vreau ca în momentul respectiv să primesc tot felul de mesaje, pentru că vă spun un secret. Cine are nevoie de tine, sună. Nu să scrie nimeni pe WhatsApp, Hilf mir, ich brauche Hilfe 112, semne de exclamări. Da, te sună, alo, sunt în probleme, da? Nu pe WhatsApp se rezolvă problemele urgente, da? Tocmai de aceea, nu social media, da? Încearcă să rămâi în această zi în Duh, să te rogi mai mult decât într-o zi specială, să-ți iei, poate, dacă lucrezi mai mult timp la amiază cu Domnul, să fii mai retras. Nu te du acolo unde sunt toate discuțiile unde poate îți pierzi puterea. Da? Cafeaua. Să bem cafea sau să nu bem cafea? O cafea, șocola și o prăjitură savarină și lăudați să fie Domnul. Dragii mei, haideți să înțelegem un lucru cu cafeaua. În primul rând să știți că Dumnezeu nu ne-a făcut pe noi neapărat să bem cafele. Dacă Dumnezeu vrea să bem cafea, curgea cafea pe apă, pe ahe, și noi beam apa de la alții, o luam de la tabletele de cafea. Nu. Sau făcea Dumnezeu să crească arbori de cafea peste tot. Dar până când nu au venit ăștia cu Columb sau care venit încoace, nu au fost de cafea. Da? În genul ta nu bău cafea. Care e problema cu cafeaua? Trebuie văzut că în ziua în care eu postez, trebuie ca trupul meu și chiar sistemul digestiv, dar și plăcerea trupului meu să fie pusă pe cruce. Ați înțeles? Adică și lucrurile acelea în care eu le dau trupul, eu îmi înfrânez trupul. Da? Bun, beau apă. Dacă faci cu apă, foarte bine. Fă cu apă, că e ok, explozie și organismul. Dar în momentul în care beau cafea și fără zahăr, beau cafea fără zahăr, da? Mersi. Nu bea cafea. Lasă ziua aceea. Pentru că știți ce se întâmplă în momentul în care te-o pus cafeaua pe tine în stăpânire și în post? E un problem. Zice Pavel așa. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nimic nu are voie să pună stăpânire pe mine. Păi dacă tu nici într-o zi de post nu treci fără cafea, îți spun că pus stăpânire pe tine. Și după aia de la cafea mai vine și altceva.
că ăștia rudii de obicei, știi? Cafeaua mere cu țigarea, știi? Țigara mai mere cu băutura, așa și așa. Nu, lasă doar apa. Dacă tot bei, bea apă, da? Bea apă și lasă cafeaua, lasă cola, da? Hai să vezi că pauza aceea de o zi care o faci sau cât postești, îți va da putere, îți va curăți trupul și de cafeaua aceea. Ok? Deci Iisus Hristos, când a mers, nu ce-a luat o cafea. Nu a postit. Nimeni în Scriptură, cum a zis, o postit, s-o smerit în cafea. Lasă lucrul acela și să vezi că postul tău va fi mult mai biruitor. Repet, planifică-ți postul din timp. Ok? Mi-aduc aminte, fratele Pustan, a povestit odată, nu știu, am mers el să lucreze acum vreo 10 ani în povestirea asta, am mers cu un frate să lucreze undeva ceva, nu știu ce, nu l-am neapărat la biserică, lucrau și ne. Și la un moment dat se întâmpla și zice fratele ăsta, nu știu la mâncare cu ei. Bă, că veni ora 9, n-aveam mâncare. Ora 10 îl vedeam pe ăsta, cum zic, bă, când mergem să mâncăm, nu era ca acum peste tot fast food-uri. Când mergem, mâncam, ora 11, ora 12, să mă, frate, la ora 2 zice, bă, frate Vladimir, zice, slavă Domnului, mă, uite, am luat și o zi de post, mă, zice. Dacă tot n-am mâncat, hai să o închinăm Domnului, ăsta e post pentru Domnul acum. Da, Doamne, dacă n-am găsit nici mâncare, ia tu ziua asta de post și îți mulțumim, Doamne. Nu așa, asta nu e post, da? Asta e mâncare forțată. Nu, postul se pregătește. Postul este cel care se plănuiește. Ok? Dacă ești soț și soție și postești, da? Nu vă atingeți unul de altul în acea zi de post. La buna învoială. E foarte important de buna învoială, da? E bună învoială, adică trebuie să fie și soțul de acord și soția pentru ziua ta de post. Încercați lucrul acesta să-l obțineți întotdeauna. Ok? Bun, dragilor, cam în mare acestea sunt. Dar acum facem o chestie care nu o face tot timpul. Dacă sunt întrebări și se pot răspunde cu drag, răspundem cu drag. Dacă mai sunt întrebări la post, poate n-am acoperit toate lucrurile care... încă ceva. Când postești, apare durerea de cap. De obicei. Da? Și spui, Satana. Uite că vine Satana. Ăsta e Satana, mă doare capul. Îmi plesnește capul. Hai să spun, nu-i Satana. Corpul, când începi să postești, toxinele, el se detoxifiază, da? Se curățește, da? Și un astfel de, este durerea de cap. E ok dacă bei apă sau asta, dar nu o să mor. Să știi că nu o să mor niciodată de la o durere de cap de la post. Ok? Bun? Nu o să mor. Bun, dacă sunt întrebări, haideți să vedem, poate sunt anumite aspecte sau teme care nu le-am pus aici, haideți să răspundem așa. Te rog, Daniel. Da. Zi, Daniel. Zi, tot Daniel, dar zi tu. Medicamentele în timpul postului? Mulțumesc de întrebare. Mulțumesc de întrebare. Deci, cu medicamentele în timpul postului. Dacă cumva ești într-o stare de boală sau trupește, ai nevoie de medicamente, deci, sau trupul tău este într-o stare în care nu poți să postești, atunci nu poți. Ok? Sunt poate situații în care cineva are o anumită stare cu trupul lui în care nu poate să postească. Nu poți. Dar începe poate postul lui Daniel, să zic. Uite, Daniel e postul lui Daniel, da? Începe, ca și exemplu, nu știu dacă pentru tine sau nu, dar deci ia postul lui Daniel. Uite, 7 zile mănânc fără carne, da? Vin oricum nu bei, bănesc, nu? Dar 7 zile fără carne, da? O mâncare mai ușoară. Ei, dar dacă iei, de exemplu, medicamente, da? Ok? Depinde ce fel de medicamente. De exemplu, și eu mai am medicamente, da, recunosc acesta, am și medicamente în care iau de tensiune, pentru că părinții de am 2 diabet, mai au, spune, metformin dimineața, dar în ziua respectivă nu le iau, spun sincer. Le iau când închei postul. Pentru că nu consider că e atât de important să nu le iau. Dar dacă sunt probleme de trup, nu poți, așa, sau poți să le lași la o parte, sau dacă nu sunt tablete foarte puternice, poți să le iei doar cu multă apă. Deci cu multă apă, adică iei pastila cu multă apă, dar aici depinde, deci nu e o regulă 100%. Ori poți să nu le iei, poate, că nu e un bai dacă poate nu le iei dimineața, depinde ce pastile, sau le iei cu multă apă dacă nu sunt multe, sau dacă nu, trece postul lui Daniel, zic eu și ok și asta. Danielul, vine Daniel din spate, deci acum emoționat și întrebare îmi pune fiul meu. Să văd. Da. Referitor și pentru tine, că am primit și eu de multe ori întrebarea asta,
cum este cu postul gen numai social media? Este considerat ca post sau nu? Bună întrebare. Deci, orice post care îl faci tu de la social media, ok? De internet, de televizor, atâta timp cât social media îl înlocuiești cu ceva spiritual. Deci nu că stai pe social media, nu, dar mă uit la televizor. Da, nu știu. Este bine primit, ok? Este un post, într-adevăr, spune mai ușor, dar e bun. Dacă spui, bă, săptămâna asta 3 zile nu mă uit la televizor, să stau mai mult cu Domnul să mă rog, e ok, da? Dar, pe de altă parte, trebuie văzut că noi trebuie să tindem către posturile acestea care sunt cel puțin cu apă și măcar o zi sau, să spunem, 7-8 ore sau cât poți. Da? Dar și orice fel de poze, la orice te abții tu, dacă spui, uite, vreau săptămâna asta să las Facebook-ul la o parte și să mă apropii mai mult de Domnul, să am mai mult timp de Domnul și de familia mea, e foarte bine. Și acesta este considerat un fel de post, da? Dar, repet, fiecare post aduce anumite răsplătiri, cum spune Domnul, binecuvântări, în sensul că te apropii mai mult de Domnul sau nu, dar și e foarte bine și astfel de lucruri. Ok. Bun, mai sunt întrebări? Haideți, dacă mai sunt întrebări, să le vorbim acum, că probabil pe toți ne interesează. Sau... Da, foarte bună întrebarea. La fel. Efect ca și la fratele Daniel, ok? În momentul în care ai mai ales stomacul care ți este bolnav, să spunem, sau ai probleme cu el, da? Ok? Și nu poți să stai fără să mănânci. Sunt anumite situații care poate poți să mănânci. Atunci nu nimic. Încearcă să faci postul care îl poți. Da? Exact, vegetal. Vegetal, da, sigur. Fără carne, da. Dacă nu poți, sigur. E absolut. Dumnezeu se uită la inima ta și la ceea ce poți tu cu trupul tău. De aia îi se cere fiecăruia cât i s-a dat. Nu se ceară din cineva care nu i s-a dat. Înțelegeți? Deci, e absolut și un astfel de post. Da. Eu pot zic, dacă nu pot să fac o zi, pot să fac jumătate de zi și să mănânc Da. fără carne. Da. După aia. Da. Da. Poți. Dacă nu poți, sigur poți. Sigur. E absolut ok. Și fără carne, după aia să prelungesc mai departe. Sigur. Sigur. Nu vă puneți poveri prea grele, dar în același timp puneți-vă și poveri grele. Înțelegeți? Luptați-vă, dar aveți grijă și de trupul vostru și de cât puteți cu sănătatea să duceți. Da? Combinațiile, faceți-le oricum, da? Dar e foarte ok. Deci e absolut foarte ok și lucrul ăsta. Da? Bun. Mai sunt întrebări? Bun. Dacă nu mai sunt întrebări, haideți de în picioare și să ne rugăm. Afară este lista aceea de rugăciune. Vă îndemn să vă treceți pe ea mai departe, da? Și ne vedem marți în Casa Dumnezeu la 6:30 și joi la 6:30. Haideți să rostim această rugăciune și, dragilor, aș vrea ca aceste cuvinte care le-am avut din Scriptură, ați văzut, au fost o grămadă de versete din Scriptură, să înțelegem că postul este o binecuvântare. Amin? Postul este o binecuvântare. Dumnezeu este Cel care a așezat postul, dragilor, ca și o disciplină spirituală pentru sufletele noastre, pentru trupurile noastre și din punct de vedere al sănătății spirituale, dar și al sănătății noastre trupești. Da? Și înfrânarea aceasta este cea care aduce până la urmă o roadă a neprihănirii, o roadă a bucuriei. Amin? Întotdeauna când încearcă să iei săptămânal să pui o zi deoparte pentru Domnul. Când poți tu? Fă din aceasta un obicei, pentru că atunci și corpul tău se va obișnui, nu va mai fi așa surprins de ceea ce faci tu odată, poate pe la jumătate de an. Spui, Doamne, uite, vreau să-mi pun această zi deoparte și vei vedea că atitudinea aceasta de a te apropia de Dumnezeu, de a fi într-o stare mai de smerenie, într-o stare în care să cauți fața Lui, într-o zi de post, pentru că ai văzut cuvântul din Isaia 5:8, îți vei da seama că trebuie să rezolvi conflictele din inima ta și ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă o curățire nu numai la trupului, dar și a inimii tale, în care efectiv dai la o parte acele relații care se fac, să nu dea între voi lăstari de amărăciune. Când tu postești, răstarul acela de amărăciune e ușor să scoți. Altfel, dacă lași săptămâni, luni și ani, crește și greu de scos. Când tu plivești, cum spunem în românește, îți curățești grădina inimii tale săptămânal, ai să vezi că Dumnezeu e Cel care te va curăți, îți va da bucurie, îți va da voioșie, îți va da putere, da? Te va călăuzi, îți va face sufletul tău ca o grădină bine udată.
Hai să luăm acest obicei al postului ca o binecuvântare de la Tatăl nostru din ceruri.